De jeunes légionnaires roumains, au cours d'un voyage en Allemagne, ont tenu à déposer une couronne de fleurs sur la tombe de Herbert Norcus, qui tomba pour la cause du national-socialisme. Am fost până în cotul Domnului în Rusia, în 42. Când 42 am plecat ca voluntar în regimentul 21 Artilerie Slatina Olt. După perioada de instrucție, ne-am îmbarcat, ne-a pornit pe front și, cum se spune în Rusia, la Milerov. Am luat frontul și am mers de la Milerov până la Cotul Domnului. Noi cu frontul, câteva sute de kilometri. În memoria bunicului meu, decorat în luptele de la Odessa. Aceasta este prima scrisoare pe care am reușit să ți-o trimit. Am scăpat de instrucție și acum sper să am mai mult timp. Sunt într-un tren militar ce ne duce spre Odessa lent. Momentan dinspre orizont dau doar sunete de bombardament. O să participăm la eliberarea orașului, nu cred că va dura mult. Suntem toți entuziasmați, eu nu parcă simt că o să îngropăm în pământ. Vă transmit cu drag toate cele bune. În fiecare gară am fost întâmpinați în Urale de multă lume. Gazeta locală scrie că suntem pregătiți bine. Te rog să mă crezi că ai fi fost tare mândră de mine. Sunt un norocos soldat în regimentul de infanterie. Războiul nu e atât de dur, veteranul la nebun nu încerca decât să ne sperie. Mâine ajungem la linia de front, noi spune ziua cea mare. Am făcut o poză în uniforma mea, o să o primești luna viitoare. Arde nerăbdare să-l snopesc pe Ivan cu patru puștii mele. Am înțeles că sunt slăbiți și au destule probleme. Știu că suntem de partea binelui și avem sorți de izbândă. Am învățat în casarmă că avem o putere cruntă, a noastră armată e neînfrântă. Sper să-ți dau și alte vești bune când de curând. Trebuie să închei, l-am auzit pe comandant urlând, probabil coborâm. Deși sunt plecat de puțin timp, îți țin lipsa, simt că nebunesc. Mi-e dor de tine, de-ai mei și abia aștept să vă văd, te iubesc. Am termen de vreo 3 sau 4 luni, până ce a rupt rușii frontul la italieni. Și dacă a rupt frontul la italieni, ne-a mutat pe noi în locul italienilor pe frontul ca să ne front. Sunt 4 patrule, câțiva în spate îmbrăcați în haine de stradă. Militare ai armatei din care fac parte se pregătesc parcă pentru paradă. Ăștia-ți bocanci, asta e ranița, doar urci în tank și tragi cât vezi cu ochii. Nu se ține cont de numărul de morți. La noi în unitate, dacă nu riști, trebuie să fii cel tras la sorți. Porți aceleași haine, parcă-i tortură. Visezi la decorațiuni, parcă-ți copil. Am viziuni despre un avânt impailibil. Mă văd deja în linia întâi cu ai mei. Dar până atunci trebuie să trec de mâncare aproape inutilă. Masa de prânz de după 3. Mai am câteva luni, sunt din vechea gardă. Ăștia devin acum parcă toți nu vor să creadă ce se întâmplă. Pistoale la stâmplă și amenințări, tactici comuniste, ostate și mustrări, hărți ale războiului. Dorul de tine, chinul din mine, ce se ține, sunt doar umbre ale ecoului. Eu plecasem voluntar cu vecinul de aici, cu Ion Bălăceanu, care ăsta a rămas pe front, în Cotul Domnului, cum spusei. Acolo când am venit în retragere, noi ne-a prins un bombardament pe drumul. Așa ceva nu trebuia să se întâmple. Este îngrozitor la acest ce ne asist aici, îmi smâcnește sângele în tâmple. Am crezut că stăm în grop și tragem în gol. Plouă cu fier, ăștia sunt groaznici și nu au milă deloc. Am avut și primul asalt, mi-am pierdut arma din mână. Prin fum și explozii și urlete ce le visez de o săptămână. Sunt bolnav și murdar, în stare de șoc îmi iau botezul. Contactul cu războiul mi-a dus la extrem crezul. În acte teribile mor camarazii secerați în iarbă. Ne respinge reciproc atacurile, ăștia nu știu să piardă. Nu mai simt nimic când îi dobor. Am luat și prima viață când veneau marșuri întăriți de alcool. Intru în panică, sergentul țipă la mine la un val. Descarc metal în ceea ce pare a fi un alt val uman. Am sânge, noroi și ulei pe față. Am sârmă ghipată, cadavre și gropi în față. Tinerii pionieri deschid calea și se opresc în eternitate. Când ucid sunt decorat pentru impresionante fapte. Nu am venit aici pentru așa ceva. Războiul ăsta nu e al nostru, nu știu de ce am făcut asta. Mintea mea este răvășită, sunt complet distus în interior. Cred că trebuie să-mi retrag cuvintele care ți le-am scris anterior. Și acolo, dacă ne-a prins bombardamentul ăla, noi am făcut un fel de instalație pentru ca să luăm pe poziție, să ne apărăm. Și ne-am împrăștiat tunurile, 4 tunuri în 4 părți. Sunt actorul rănit, actorul răpit de schizofrenia. Uci acum o buze pe mulți, a cuprins tâmpenia. De la
sfatul vecin se aud scâncete. Unii care erau cu mine în batalion acoperă pământul cu mișcări încete. Nu mai vreau să văd uniforma, nu mai mă simt în forma optimă. Toți se agită, unii vomită, mamă, am o stare cumplită. Iubita mea, nu mă uita, rămân același, fiu plin de curaj. Nu știu ce mi-au făcut ăștia, că de când sunt aici simt că mă strânge orice bandaj. Cât mai am de trăit, ajutați-mă cu ceva. Simt cum se scurge ceva, orice-mi sună în urechi, risca mă enerva, încep să tremur. Sar din pat, simt cu tremur, mișcări de pământ. În fiecare noapte mă visez adormind în mormânt. Simt cum mă sfârșesc, am trecut de-al doilea război. Sunt plin de noroi, de vină sunteți voi, de vină sunteți voi. Vecinul meu, Ion Bălăceanu, s-a apucat să răsăsa pe amplasamente de tunuri ca să fie camuflat. Între timp, cum i-a observat de sus din avion, a lansat bomba în mijlocul lor, acolo unde era amplasamentul. I-a aruncat în aer pe toți, cu tun cu tot. În 45, când am venit după front, ai mei erau la secere în câmp. Și venit acasă, de nou, parcă ziceai că zboară, așa veneau de la câmp când au aflat că am venit eu acasă.